Hai să-l bine v-am găsit la prima poveste de pe acest canal. Băi frate, în seara de Revelion mă duc și eu cu încă câțiva prieteni până la mine acasă să luăm niște pognitori. Nu mă gândesc că erau cine știe ce, erau din alea Piccolo Corsar. Și cum mergeam noi frumos, bam, după aia intru eu pe tardără și când ies îi văd pe ăștia lângă mașină. Zic, băi, ce faceți acolo? Și am văzut că mai era cineva la poartă. Când colo, mă uit la poartă, era un bețiv. Bine, nu ne-am dat seama din prima că e beat. Și că e el. Și noi ne-am văzut de treabă, ăla a intrat, nu ne-a băgat în seamă, s-a dus la ușă și a început să cânte plugul. Cu aho, cu dălea. Noi ne-am dus repede până la felul meu, care stă fix lângă noi, să vină cu noi ca să-l dăm pe la afară, logic. Și cum veneam noi frumos așa, ne-am găsit iar cu el. Și ne-a întrebat filmul, băi, Sandele, tu ești? Ăla era rău în gură, da. Și da, până la urmă era un om pe care îl cunoșteam noi. Și n-a fost cine știe ce, dar mai am una. Băi, frate, veneam noi frumos, acum o să ies puțin de aici, așa. Deci, veneam frumos, mergeam, pe câmp. Și deodată am văzut un câine. Noi, țiba, marș, lupai ca el, fugi după el. Era și un moșilică cu oile. Bine, sunt oile lui, nu era ceva, nu vă gândiți sau ceva. Și cum îl fugăream noi pe acolo, a trecut canalul. Eram pe un câmp. Și era canal. A trecut canalul. Am trecut și noi canalul. Și deodată văd că se îndreaptă spre moșilică ăla cu oile. Noi când am văzut, zic, băi, lasă-l că se duce încolo, știi ce? Și nu. Da, după aia am văzut că oile la fugă. Mamă, Fabi, să vezi cine fugărește până moșilică. Moșilică ăla stătea liniștit, că vă dați seama, na. El se gândea că vor veni oile înapoi, fugoleacă și după aia vin înapoi. Dar nu s-a întâmplat așa. Oile au fugit de nebune, au intrat în sat și moșilică, până și-a dat seama, era cam târziu cu oile, deja intraseră în sat și a fugit ca nebunul pe el. Și nu ne era frică să nu cumva să vină moșilică a doua zi la el noi, dar nu, n-a venit. Deci noi practic am scăpat. Și nici până acum nu știu exact ce s-a întâmplat cu oile acelea. Da, sper că le-a găsit. Și când l-a intrase într-o curte ceva. Da, intrase într-o grădină. Că dacă nu-l prindeam. Da. Cam atât a fost și cu povestea. Sper că v-a plăcut. Dacă vreți să mai fac, nu uitați să scrieți în comentarii și eu am fost Bubu. Vă salut, pa!